După o noapte de atacuri în Ucraina, Rusia a lovit din nou regiuni precum Herson și Dnipro. Potrivit statului major al forțelor de apărare ucrainene, peste 70 de atacuri au fost respinse în ultimele 24 de ore. Cristi Popovici, trimis Antena 3 CNN în Ucraina, ni se alătură cu toate informațiile. Cristi, te ascultăm! Bună ziua! Șeful grupului de mercenari Wagner din Rusia, Evgeni Prigojin, susține că luptătorii săi au capturat satul Yahidne din estul Ucrainei, la nord de Bakhmut. După 6 luni de lupte grele, forțele ucrainiene ar fi aruncat în aer un pod lângă Bakhmut, într-un posibil semn de retragere. Ucraina neagă însă că intenționează să părăsească orașul. Luptele sunt însă unele intense, fără înaintări semnificative pe front. S-ar fi auzit explozii și în orașul Mariupol, ocupat de ruși din sudul țării. Forțele armate ale Ucrainei au efectuat în ultimele zile lovituri asupra acestui oraș, încercând să-i alunge pe ruși de acolo. În această etapă a războiului, Rusia pare să fie epuizat stocul de drone fabricate în Iran și va căuta să se reaprovizioneze, spun experții Ministerului Britanic al Apărării. În tot acest timp, continuă atacurile și în alte regiuni din Ucraina. Cel puțin 3 persoane au fost rănite și au ajuns la spital în urma unui atac cu rachete lansat de ruși asupra orașului Herson. Obuzele au lovit și un sat din regiunea Dnipro. Potrivit statului major al forțelor de apărare ale Ucrainei, peste 70 de atacuri au fost respinse în ultimele 24 de ore.